versuri din poate cel mai frumos sonet al lui Mihai Codreanu. Iisus, veni și în casa mea într-o seară, era un palid și suav apus, și am stat în casă singur cu Iisus și afară era blândă primăvară. Și mi-a spus cu vocea lui cea clară că oamenii sunt buni, deși l-au dus să-l prindă în cuie pe Golgota în sus, fiindcă i-a iubit din calea afară. Și mi-a mai spus că poate fi iertat chiar Iuda, cel vândut cu un sărutat ca să sporească cu 30 arginții. Și apoi, plecând din prag, mi-a spus așa, că pacea sufletului, ca și a minții, e să iubești pentru a putea ierta.